Bună, dragă mămică! Mă bucur că ești iarăși aici și mă asculți și îmi urmezi sfaturile pentru a avea o naștere mai frumoasă și mai împlinitoare. Sunt Dita Debner și astăzi vreau să-ți vorbesc despre nașterea provocată. De obicei primesc foarte multe mesaje în care mămicile mă întreabă dacă nașterea mai provocată este mai ușoară sau dacă e un pic mai dureros să naști astfel. Răspunsul este că da. Nașterea provocată este mult mai dificilă și este mult mai dureroasă. Din păcate, se întâmplă asta pentru că, de fapt, nașterea este forțată. Iar când forțăm nașterea, copilul și mama nu sunt pregătiți pentru naștere. Deci, cine pornește nașterea? Aud răspuns? Copilul pornește nașterea și asta am spus-o în foarte multe videouri, mai ales în alea primele care le-am postat cu alege ziua de naștere a bebelușului tău. Copilul își alege ziua de naștere, așa cum noi ne-am ales-o atunci când ne-am născut și copilul nostru își alege propria zi de naștere. Când este copt copilul? Altă întrebare foarte bună. Să știți că de milioane de ani femeile aduc copii pe lume și să știți că moda asta că, vai, trebuie să nasc pe data de 20 decembrie, va fi atunci, e momentul, este o chestie eronată, pentru că copilul nu se naște cu calendar în burtă sau nu are calendar în burtă și nu știe gata, acum. De obicei, copilul se naște când este pregătit. Știți că în ultimele săptămâni înainte de naștere se dezvoltă cel mai tare creierul și plămânii, deci nu doar plămânii, iar la creier oricum medicina din ziua de astăzi nu prea știe ce se întâmplă exact în ultimele săptămâni dinaintea nașterii, așa că mai bine avem răbdare ca natura să-și facă treaba și să ne dea acel bebeluș care este copt, care, ca și fructul, se coace diferit. Nu toate fructele se coc odată. Da? Exact același lucru se aplică și la naștere. Ce înseamnă data probabilă a nașterii? Am mai zis, este o dată probabilă, de fapt ar trebui să fie o lună probabilă a nașterii. Copiii nu sunt concepuți după niște calendare, copiii nu sunt un calcul matematic. Gândiți-vă că nici noi femeile, când suntem luate la grămadă, ni se spune că după calculul egografic trebuie să naștem în data cutare. Păi da, hai să vedem. Toate femeile au ciclu în aceeași perioadă? Au ciclu fix la 28 de zile? Nu! Perioada diferă foarte mult, de la 23 de zile până la 35 de zile. Deci e o marjă foarte mare în care noi nu putem ști nici măcar data concepției foarte clară după un ecograf. S-ar putea să data concepției să nu coincidă cu ceea ce vă spune ecograful. Am pățit-o chiar și eu. Deci, DPN-ul este o chestie orientativă, mai ales că vă spuneam că primul copil la o mămică se naște cam în medie pe lume la 41 de săptămâni și 3 zile. Bun. De ce provocăm nașterea? De ce am provocat-o? Pentru că intrăm în panică. Gata, nu s-a născut la 40 de săptămâni, trebuie să provocăm nașterea. Să știți că nici o metodă de provocare a nașterii, chiar dacă e considerată naturală, nu este naturală și nu este firească. De ce? Pentru că nimeni din afară nu poate scoate copilul care el spune când e copt. Vă știați că copilul dă drumul la niște hormoni care reglează chiar și mișcarea diafragmei pentru a imita respirația cam cu 48 de ore înainte de naștere. Dacă noi nu-i dăm șansa asta și îl provocăm să iasă mai repede, ce se va întâmpla? Păi se va întâmpla că va avea probleme clare cu aparatul respirator și asta se știe, că toți copiii născuți prin cezariană au probleme sub formă astmatiformă sau sub formă de probleme de respirație și nu numai la naștere, și după, în mica copilărie și mai târziu în viața de adult. Dacă provocăm nașterea, știți ce se întâmplă cu hormonii Hormonii, de fapt, creează acea legătură dintre mamă și copil și acea colaborare dintre mamă și copilul, de fapt, se naște prin această colaborare între el și mama lui. Dacă noi provocăm nașterea, copilul oricum nu știe că trebuie să se nască și nu va da drumul acestor hormoni,
Iar noi provocăm nașterea doar prin anumite chestii fizice, adică mecanice, sau prin administrarea de medicamente, care ce fac? Bruiază efectiv hormonii mamei care nu mai încep acea colaborare cu copilul. Și atunci, orice naștere provocată bruiază de fapt mersul firesc hormonal al unei nașteri. Sigur ați auzit de oxitocina intravenos administrată. Bun. Ce este acea oxitocină? Ce știm noi? Sunt hormonii dragostei. Ok, ăia endogeni sunt hormonii dragostei. Dar oxitocina artificială este un medicament de sinteză. S-au făcut niște studii și s-a arătat că injectată în corp această substanță, care nu este naturală, nu ajunge la creier. Deci ea nu ajunge să înlocuiască oxitocina secretată de hipofiză în momentul nașterii, care provoacă ce? Contracții. Oxitocina aceasta artificială, da, provoacă contracții mecanice ale uterului, adică acele spasme care propulsează copilul și care fac dilatație, dar le face mecanic, adică uterul vostru va avea un ritm nefiresc în care se pot întâmpla, bineînțeles, rupturi, pentru că uterul vostru nu este pregătit pentru o astfel de chestie mecanică. Deci, hai să lăsăm naturalul să-și facă treaba. De ce e bine să evităm analgezia? Analgezia în naștere. Dacă noi n-am ști că avem niște opiacee care se numesc endorfine și care sunt de 200 de ori mai puternice decât morfina în propriul nostru corp, înseamnă că nu știm nimic, da? Gândiți-vă că toate mamiferele, inclusiv noi, suntem ajutați de aceste opiacee în timpul nașterii să nu resimțim durere. De ce femeile urlă de durere totuși la naștere și animalele nu fac asta când te uiți la o naștere a unei pisici, da? Păi de ce? Pentru că femeia, de obicei și în cele mai multe cazuri, a fost grăbită să nască, da? Deci s-a intervenit în naștere, iar orice intervenție, ce vă explicam și înainte, bruiază hormonii endogeni secretați de corpul nostru și atunci normal că nașterea devine dureroasă, pentru că corpul nostru nu va mai secreta acele endorfine care calmează durerea și dă mamei o stare de zen. Deci filmele alea în care vedeți voi că femeia urlă, înjură și face tot felul de lucruri, sunt femei cu nașteri medicalizate. O femeie lăsată în pace să nască nu o să urle niciodată cum urlă una care, draga de ea, a fost îndopată cu oxitocină și urlă de durere. Vă spun asta din proprie experiență. Prima mea naștere a fost augmentată cu oxitocină pentru că la un moment dat nu mai puteam merge mai departe și a fost o soluție de ok. Iar a doua naștere n-am avut parte de așa ceva și nici nu am experimentat vreodată dureri atroce, așa cum le-am experimentat la prima naștere când mi-a fost administrată oxitocină. Deci, analgezia vine la pachet cu ce? Cu intervenții medicale și supramedicalizarea nașterii. Deci, dacă eu cer analgezie, îmbruiez tot sistemul hormonal pe care l-am în corp și acea colaborare între mamă și bebe și atunci totul se dă peste cap. Și atunci eu, într-adevăr, sunt obligată să merg doar pe analgezii artificiale ca să-mi calmez durerea și să mai rămân om normal, pentru că doare dacă hormonii mei proprii nu mă ajută. De ce astfel de nașteri medicalizate se sfârșesc de obicei prin cezariene? Păi de ce? Pentru că se perturbă acel joc hormonal între mamă și copil. Copilul, în momentul în care mama primește anestezie, se simte abandonat pentru că nu mai are cu cine să colaboreze, pentru că chiar dacă el încă nu este anesteziat de anestezia mamei, el vorbește ca și cum ar vorbi la perete, adică mama nu mai răspunde la cerințele lui și atunci totul se blochează. El se simte părăsit, abandonat, mama zice, gata, nu mai simt durere, dar ea uită că nu este singură în procesul acesta și se ajunge la nașteri cu
instrumente, forceps, vacuum și așa mai departe, sau la cezariană pentru că copilul intră în stres fetal din lipsă de oxigen. De ce? Toate aceste medicamente de sinteză produc reacții adverse care se sondează, bineînțeles, și cu lipsa de oxigen care vine prin cordonul umbilical la copil. Și atunci copilul intră în stres fetal, bătăile inimii cresc foarte tare sau scad foarte tare și nașterea provocată de obicei se încheie cam, zic eu, 70-80% prin cezariene sau nașteri instrumentale. De ce? Pentru că atunci când omul își bagă mâna într-un proces natural, firesc, făcut de milioane de ani de oameni, că altfel ne-am fi stins ca și civilizație din viață, da? Când intervine, atunci bruiază tot și atunci, da, suntem pe cont propriu. Nu mai avem niciun ajutor din interior, nu mai suntem sprijinite. Deci, rugămintea mea ar fi să vă informați dinainte, să știți ce înseamnă o naștere, să știți la ce să vă așteptați, să știți cât de bine știe corpul vostru să vă ajute și să-l lăsați să vă ajute, pentru că asta este cheia. Lăsați-vă corpul, că ajutorul întotdeauna vine din interior, nu din exterior. Exteriorul nu poate să vă ajute decât să vă bruieze. Deci, uitați-vă și la celelalte video ale mele, sunt pe YouTube, uitați-vă și la site-ul meu, sigur o să găsiți informații prețioase, vă aștept la curs. Nu lăsați nașterea voastră în bătaia vântului, că din păcate nu puteți să o repetați și e păcat, e bun venitul copilului în această lume. Chiar merită să aibă un bun venit frumos.